Bună seara, bine v-am regăsit. Începe emisiunea de ale Buzoianului. Alături de mine în această ediție este șeful Lupus Mur Buzău, domnul doctor Adrian Zoican. Bună seara, domnule doctor, bine ați venit. Bună seara și mulțumesc pentru invitație. Și eu vă mulțumesc pentru prezență. Știu că e o perioadă extrem de aglomerată, însă oamenii trebuie să știe exact care e situația cu pandemia în Buzău. Și am văzut că sună toți și la Spitalul Județean de Urgență. Aveți containere noi. Erau și înainte câteva containere, dar acum ne-a anunțat domnul manager Damian că a mai cumpărat 6, așa e? Da, așa este. 6 containere noi, pregătite pentru a fi folosite din plin în această criză sanitară. Avalanșă de cazuri noi. Problema e că virusul a modificat tulpina, ca să zic așa, că acum toți suntem epidemiologi, sau măcar un pic așa, suntem epidemiologi, tot românul e priceput, și s-a modificat virusul, a crescut foarte mult contagiozitatea, majoritatea cazurilor sunt subclinice, cer scuze că din obișnuință... Nu e nicio problemă, nu. Așa. A crescut foarte mult numărul de cazuri de contaminări. Se pare că undeva astă vară, la sfârșitul verii, a avut loc această mutație. Specialiștii consideră că undeva în Spania, de acolo au plecat, au început această nebunie care a cucerit toată Europa. Practic, uitați-vă ce se întâmplă în Europa de vest. A crescut în medie geometrică, practic, numărul de cazuri și cazurile pozitivate. Deci dacă înainte aveam, să zicem, 10% de cazuri pozitive la cei testați în UPU, acum am ajuns la 30%. 30%, 50%, foarte multe cazuri pozitive, adică dintre pacienții simptomatici care se prezintă la unitate primiri urgențe pentru consult de urgență, aproape jumătate, eu zic că cam 30%, dar aproape jumătate totuși în ultimele două zile, așa a fost. Foarte mulți pozitivi. Și înțeleg că la UPU practic e coadă, pentru că sunt foarte mulți. Da, ieri dimineața pe la prânz, așa, am avut neplăcută surpriză să aflu că sunt 23 de pacienți în așteptare care venise de la ora 8, dar noi, fiind puțini, am doi colegi care sunt în concediu. De fapt, au fost 3 colegi astăzi, ieri a venit altă colegă care a fost bolnavă de COVID și s-a întors la muncă. Vă dați seama că nu dă randamentul maxim, o obosește foarte repede, deci toate simptomele care le cunoști cei care au suferit de boală, pentru că lasă urme adânci această boală, acest virus. Mai am încă 2 colegi care sunt unul în concediu medical și unul în concediu de studii și practic suntem un pic și noi decimați, așa, ca să zic, suntem în inferioritate numerică. Îi rugăm pe pacienții noștri, buzoienii noștri, înțelegători, să fie și de data asta înțelegători, pentru că face și noi ce putem, ce se poate, chiar mai mult decât ce se poate, pentru că dacă acum un an de zile spuneam că suntem 2 medici, nu facem față la 50 de bolnavi sau câți erau în același timp în UPU, acum avem 50 de bolnavi în UPU plus încă 20-30 afară în așteptare. Și am ajuns la limită, toți suntem obosiți, suntem epuizați. Normal că e foarte posibil să apară și depresie imunitară și să devenim și noi iarăși victime ale acestui virus. Și nu numai acestui virus, că nu există doar acest virus. O altă problemă care iarăși e intens discutată în ultima vreme este faptul că tratamentul acestui virus, împotriva acestei boli produse de acest virus, practic scade imunitatea. Și pacienții care vin cu care sunt contaminați cu SARS-CoV-2, marea majoritate au și altă boală, au și altă patologie. Deci tratamentul, spuneți că afectează imunitatea, tratamentul care da, este pentru că în spital, este o reacție de apărare, ca să înțelegem fenomenul. Este o reacție de apărare a organismului și în reacția asta de apărare a organismului apar modificări secundare care practic complică foarte mult evoluția bolii. Practic, organismul apărându-se împotriva virusului
E o reacție atât de puternică, eu aș compara un pic cu reacțiile alea de alergice. Știi că știți, și acolo e cam aceeași problemă. Organismul se apără împotriva antigenului, generează anticorpi și anticorpii ăștia, mă rog, provoacă niște reacții secundare care de fapt sunt mai grave decât efectul antigenului, a patogenului care afectează organismul. Și în cazul ăsta la fel. Adică nu există doar SARS-CoV-2. Noi așa suntem atenți la el pentru că, deci, problema cu acest virus este faptul că acel procentaj de pacienți care ajung în ATI este același. Numai că dacă a crescut numărul de îmbolnăviri, e clar că și menținându-se același procent, e clar că și numărul de pacienți care ajung pacienți în ATI este foarte mare. Și acolo se o bătălie pe viață și pe moarte. Medicii iarăși sunt o resursă epuizabilă, pentru că, nu uitați, noi ne luptăm cu acest virus de atâtea luni de zile. De 9 adică luni noi putem aproape, să... 9 luni. Și atunci ni se părea ceva înfiorător că se preconiza că s-ar putea să dureze 3 luni. Și când ne-a spus cineva că s-ar putea să dureze 3 ani, am zis, wow, de ce așa? Pentru că gripa spaniolă a durat 3 ani. Da? 1918, 1919, 1920, da, până în 21. Deci așa a fost gripa spaniolă. Domnule doctor, înțeleg că ieri a fost emis un decret de la Ministerul Sănătății, așa, prin care toate spitalele din țară și implicit toate secțiile UPU nu mai au voie să refuze pacienții, în sensul dar că... Dar nu refuză nimeni. Nu, știu că în București s-a întâmplat, ambulanțele ocoleau spitalele care le comunicau din timp că nu mai au locuri să nu aducă pacienții acolo. Care e situația în Buzău? Când am putea deveni, când ar putea deveni spitalele arhipline toate, astfel încât să nu mai avem loc pentru nimeni? Noi ne-am lovit de o problemă foarte interesantă cu Spitalul Râmnicu Sărat. Acolo e o altfel de strategie, adică eu cred, așa, din experiența mea, că în secția de pneumoftiziologie sunt mai mulți pacienți internați decât la Spitalul Râmnicu Sărat. Pentru că ei au o altă strategie acolo, au o altă țintă. Am avut o discuție, am fost și eu invitat la o ședință la Casa Albă, la prefectură, unde a participat, era și conducerea spitalului nostru și conducerea spitalului de la Râmnicu Sărat, care este spital COVID, după cum știți. Deci, practic, toți pacienții care sunt pozitivi și chiar și suspecții în alte zone din țară, chiar și suspecții sunt direcționați acolo. Este un spital cu capacitate mare, chiar dacă nu sunt foarte mulți medici, dar majoritatea, ei își fac foarte bine treaba, colegii mei medici de acolo, și feedback-ul este extraordinar. Adică condiții foarte bune și pacienți tratați foarte bine, chiar le era teamă să meargă acolo, dar încurajându-i, pacienții au ajuns acolo și chiar m-a sunat și mi-a spus că am avut dreptate. Problema e de management, că dacă ei nu primesc foarte mulți pacienți, ceea ce este imposibil să nu primească, adică toată țara e pe valul ăsta de reinfectare, pe valul 2 de reinfectare, ca să zic așa, trebuie să primească și ei mulți pacienți. Deci asta mi se pare o anormalitate, să nu primești acolo doar pentru că nu sunt reevaluați. Păi sunt, gândiți-vă câți pacienți sunt consultați în OPU și sunt testați. Problema e că eu sunt secție de urgență. Eu lucrez într-o secție de urgență. Eu vorbesc la modul că eu, adică eu ca și reprezentant al UPU. Deci eu sunt urgentist și eu mă adresez pacientul când vine la mine, care este urgența dumneavoastră. Da? Păi tu se durere de spate, păi ce urgență? În mod normal poți să-i spun, mergi la medicul de familie. Medic de familie care acum îi direcționează către UPU. Dom'le, ți-am dat tratament. De ce? Doamnă, acum ce să vă spun? Sunt colegii mei. Eu nu vreau să crez aici. Deja cred că am creat o mică problemă deschidând subiectul cu Râmnicu Sărat, care, mă rog, are o strategie așa mai interesantă, medicală, o strategie medicală. Acum, cu medicii de familie. Eu nu știu... eu nu știu, să duc la pacienți acasă îmbrăcați în combinezoane să-i consulte? Nu, prin telefon să face asta, da?
E, în momentul în care stau 4-5 zile și pacienții sunt alarmați și sună, domn doctor, ce fac? Am continuare febră, ce mai am, ce mai am? Atunci omul îi spune, du-te, domnule, la spital, că prin telefon medicină nu poți să faci. Adică trebuie să fii american ca să poți să faci telemedicină. Corect, dar știu că ministrul sănătății, Nelu Tătaru, a dat la un moment dat recomandarea ca medicii de familie să meargă acasă la pacienți. Și acum este, da. Și acum medicii s-au revoltat. Nefiind echipați și fiind Nu am această informație, vedeți că eu nu știu, eu vă spun că ne trezim la UPU cu pacienții trimiși de medicul de familie, pacienții sunt normal, sunt contrariați. Eu îi întreb, care este urgența dumneavoastră? Păi vreau să știu care urgență. Păi, nu am gust și n-am miros. Ok. Haideți să la UPU pentru asta, contratăm asta, adică ca și urgentist. Adică eu nu sunt secție de boli infecțioase, eu sunt secție de urgență. Dar oamenii până la urmă nu au nicio vină, dacă asta li se spune. Da, dar eu trebuie să înțeleagă lumea că eu nu mi-am schimbat profilul. Adică noi avem secție de boli infecțioase unde avem doar doi medici infecționiști, le dea Dumnezeu sănătate, să fie sănătoși, să-și facă treaba mai departe. Avem secție de pneumologie care este absolut depășită, deci este hiperinflată, cu mai mulți medici, deci ei asigură gardă practic continuu și au pacienți inclusiv în spitalul județean. De asta vă spun că eu cred că numărul de pacienți de la PNF a depășit numărul de pacienți. Așa cred eu, că dacă n-am dreptate, n-am dreptate. Îmi cer scuze în fața tuturor, inclusiv. Dar de ce se întâmplă asta? Cine ia deciziile acestea la Râmnic? Deci la Râmnic se primesc mai greu pentru că pacienții trebuiesc evaluați. Și evaluarea asta trebuie să o facă un medic, spre exemplu, în cazul de față, medicul infecționist sau medicul pneumolog. Și în cazuri excepționale, medicul urgentist, dar nu-i corect să trimiți în UPU un pacient care nu este foarte simptomatic și doar pentru că nu are cine să-l evalueze, adică teoretic ar trebui să fie serviciul de ambulanță până la noi, DSP-ul, adică, cum să vă spun, și Râmnicul nu primește. S-ascunde în spatele unor articole din lege, noi e și un pic frustrant, dacă îmi permiteți, eu sunt așa un pic mai direct și vă spun că noi ne dăm peste cap, facem 10 gărzi pe lună, este inuman, deci stăteam, mă uitam la un coleg, deci eu mă apuc, încep să scriu un foaie și ațipesc așa. Mă trezesc și mă uit în fața mea alt coleg care și el face același lucru, adică noi deja iarăși am ajuns în gradul, la nivelul ăla de oboseală în care nu mai funcționăm normal. Câte gărzi trebuie să facă un medic și în condiții nu mai facem față, suntem obosiți, ajungem să ne ascundem unii de alții. Și să ajungi să spui, Doamne, poate mă îmbolnăvesc și eu de COVID sau știu, mă îmbolnăvesc ceva ca să pot stau și eu acasă să mă odihnesc. E anormal. Și alții să se prevaleze de niște specificații dintr-o lege, dintr-o hârtie, până la urmă legile alea tot oamenii le fac. Deci ar trebui în spitalul ăla mare să facă circuite și pentru și pentru suspecți, să poată să ia suspecții, să-i trimite, luați-i și pe ai voștri și luați-i și pe ai noștri, să ne face și noi treaba de spital de urgență. Că eu vă mai spun și altceva, că și când nu era COVID-ul, tot la noi trimitea urgențele majore. Ba că n-aveau medic radiolog, ba că n-aveau ortoped, ba că n-aveau... Așa și ne trimiteau nouă pacienții. Acum s-a închis, s-a făcut COVID și brusc să ne mulțumesc că, domnule, trebuie să asigurăm urgențele. Păi ce urgențe? Că urgențele voastre... Într-adevăr, se duceau la camera de gardă pacienții și de la camera de gardă erau direcționați la noi la spital. Foarte mulți dintre ei, nu zic că toți, dar foarte mulți dintre pacienții de la Râmnicu Sărat erau pacienții noștri. Adică e o strategie locală care, nu știu, la nivel național, eu cred că și în alte locuri se întâmplă lucrul ăsta și noi avem datoria morală față de pacienți să ne facem datoria de medic. Adică omul vine să aibă o problemă, noi să o rezolvăm. Dar în momentul în care vezi că fiecare încearcă să supraviețuiască, să ascunde și să bagă cu spatele într-un colț și așteaptă să treacă pandemia, parcă e un pic nedrept. Și înțeleg pe colegii mei. Și am început să aud iarăși din ce în ce mai des colegii că sunt obosiți, că nu mai pot, că sunt prea multe gărzi, deci oamenii muncesc cinstit. Dar în momentul în care îl supra-solicit și vezi că altul... Știți, nu primesc bolnavii pe care ne sună și pune colegii de la DSP. Și spun, vrem să trimitem la Râmnicu Sărat, Râmnicu Sărat nu primesc pacienții că nu sunt evaluați. Și zic, bine, trimiteți-ne și nouă. Adică
înțelegem situația, că situația e disperată și pentru ei, că sunt depășiți. Numărul de îmbolnăviri este foarte mare și oamenii au nevoie de ajutor. Și zic, trimiteți-i da dimineața. De ce? Dimineața suntem mai puțin aglomerați. Păi a venit la ora 8 și a plecat la ora 6. Dar nu că din cauza noastră, adică paralel cu ei vin și pacienții noștri, adică ei vin surplus. Iar ordinele alea de ministru pe care le citiți noastră spun clar, nu, să nu vină la OPU, să nu aglomereze. Medicii de familie să se implice. Eu am mai spus, dar nu vreau să supere pe mine, că sunt colegii mei și știți că mereu le-am luat apărarea medicilor de familie. Dom'le, sunt momente grele, critice pentru țară. Să închid fabrici, oamenii au ajuns în șomeri. Deci hai să punem și noi umărul să rezolvăm, să prevenim, să suferi oamenii cât mai puțin și o să vină vremuri și mai grele. Pentru că nu văd ieșirea din situație. Adică ieșirea din situație e să se oprească această pandemie. Eu nu văd cum. Că nu vedeți că merge din rău în mai rău? Adică a fost cum a fost la început și, deci, să transmite altfel. Dar uitați-vă acum ce explozie a numărul de cazuri și nu numai în România. Că a fost câțiva, au spus, domnule, că au fost alegerile locale. Nu e adevărat. Uitați-vă ce e în Europa. 50.000 de îmbolnăviri. Domnule, ce vorbești? Deci în țări, într-adevăr, Franța este o țară mare. Dar totuși, au ce înseamnă un pad de ATI în Franța, ce înseamnă un pad de ATI în România. Ce, câte spitale, ce sistem au ăia performant sanitar, în care au și privat, au și stat, au fabrici de ventilatoare. Deci sunt dezvoltați, sunt imperiu, au fost imperiu și sunt imperiu. Deci altă forță financiară. Așa și Anglia, așa și America. Așa, deci cu ce, noi cu cine comparăm? Adică lucrăm și mergem mai departe. Am solicitat altă problemă, poate interesează pe domnii care ne privesc. Am solicitat de la minister sprijin și am sunat la colegii noștri care din punctul meu de vedere sunt mai bine și care i-ați menționat și la colegii de la București. Păi sunt 40 de spitale în Bucureștiul ăla și ei și aruncă bolnavii de la unul la altul. De ce? Că nu mai fac față și se descurcă fiecare cum poate. Ca și ei, societatea românească, adică care e mai tupei și mai așa, ca să zic, îi merge mai bine. Nu, curajoși și sunt răsplătiți. Curajoși. Și dacă ai curaj, te bagi într-o chestie, dar e ca riscant acum. Dar, mă rog, vă spun care-i treaba, că de-aia se întâmplă în București ce se întâmplă. Că îi declară, sună ambulanța, da? E un dispecer comun, sună, câte locuri aveți, nu știu ce, bă, n-avem locuri, gata, redirecționă, vedeți că spitalul, nu știu care are, hop, te duci acolo, pipă, ce faci, că n-am, ăla nu știi ce probleme ai tu, poate ai trei bolnavi, ai... Așa, apropo de București. Și am sunat și eu colegii mei de la București, avem doi amărâți de rezidenți, una de anul 1, una de anul 4. Nu sunt amărâți, sunt eroi. Da, e clar. Corect. Dar sunt oameni, colegii mei, chinuiți, amărâți cu familii. De vorba de două colegi căsătorite cu copii, cu probleme, care locuiesc în București. Și eu am fost ca ele. Adică eu îi le înțeleg, dar, cum să vă spun, nu mai putem nici noi. Și am cerut sprijin, că oricum nu ne dă nimeni nimic, că nimeni nu dă nimic. Înțelegeți? S-a plâns colega de la un spital unde avem un rezident, nu spun numele, persoană importantă, așa, mi-a spus și că domnul doctor, mă rog, domnul doctor, așa, mi-a zis direct pe nume că ne cunoaște, așa, și spune și că, păi tu știi că noi am fost doar 5 doctori de gardă pe tot etajul? Și zic, băi, zic, bravo, felicitările mele, mă, și te-s puțin tare, puțin tare. Zic, tu înțelegi că eu îți cer un rezident de anul întâi care să-l ajute pe ăla care e singur de gardă, adică ăla e singur, pe un etaj, plus ce avem în curte. Păi în curte avem așa mulți tare. Sunt mulți care tare, vin de la medicul de familie, care vin singuri, care vin de la DSP, care vin. Dar care vin și stau acolo și așteaptă și le-a luat cineva numele și cât mai așteptăm. Păi nene, nu se mai aplică legea. Parcă era ordinul 1706 care spune că noi stabilim care sunt prioritățile, urgențele care sunt grave au prioritate. Eu în continuare revin la ce am spus la începutul emisiunii. Eu sunt un medic care lucrează într-o secție de urgență. La mine nu este boli infecțioase. Bolile infecțioase sunt la Gârlași, acolo, și acolo ar trebui să-i desfășoare activitatea, dacă ar fi medici mai mulți, să aibă și suspecți, cum au avut la început. Acum nu mai au suspecți și nici nu mai tratează alte boli. Sunt dedicate COVID. Secția infecțioasă e COVID, secția PNF e COVID. Mai au acolo așa câțiva pacienți care sunt de pneumoftiziologie.
știți, cu TBC, care trebuie. Deci au și internează. Dar nu mai au nici ei loc, că e numai o anumită parte a secției, știți? Restul COVID, tot COVID. Și din tot ceea ce îmi povestiți, înțeleg că la Buzău și cred că în multe alte județe din țară va fi imposibil de aplicat o parte din acest ordin, care spune că pentru urgențele non-COVID, în maximum o oră, ambulanțele trebuie să, dar nu urgențe non-COVID. Dar nu există COVID și non-COVID. Deci urgența e urgență. Păi și atunci cum puteți oră cum vine unul care e simptomatic și eu trebuie să-mi fac datoria față toată lumea. Păi și cum se poate maxim o oră? Păi uite, se poate așa, maxim într-o oră. Păi nu. Deci, haideți să vă spun. Asta, legea asta nu e dată pentru Buzău. Legea asta e dată pentru toată România. Da, că la noi s-a întâmplat că n-am avut unde să-i așezăm și au stat ambulanțele, s-au terminat tuburi de oxigen, nu vreau să spun câte ore. Că legea spune așa, legea nu spune o oră, legea spune 15 minute. Și știți cum era când mi-aduc eu aminte înainte de pandemie? Sunau colegele de la dispecerat direct la, la centru operativ pentru stații de urgență. Cam depășit 15 minute. Stați, mă, că nu avem să ieșizăm pe jos. Zic, unde vreți să-i punem? Cum să preie un pacient în niște condiții inumane? Adică trebuie să-l preie să răspunzi pentru el. Că au fost cazuri când au lăsat bolnavii, au luat părăfa de la medic și au plecat, l-au lăsat și n-au mai găsit bolnav. A fost și asta. Adică ai o responsabilitate. Nu e așa că ce, n-ați văzut la televizor, a fost o situație când o bătrână a plecat așa și au găsit-o pe un maidan. Păi nu, ce facem? Nu e în regulă. Adică și pacienții au o responsabilitate, spre exemplu, când sunt pacienți care au, mai ales cei în vârstă, pot avea Alzheimer, da? Ei pleacă, ei nu știu unde sunt. El crede că, chiar dacă e la etaj, se pare că trece căruța pe drum sau nu știu ce mai vede. Sunt probleme și probleme, da? Adică, noi în momentul ăsta, societatea, trebuie să realizăm că trebuie să ne întoarcem, să înțelegem că starea de urgență, dacă iarăși este instituită, practic va sugruma copilul ăsta de, sau cea mai rămas din economie. Păi și totuși sunt foarte mulți care spun că e singura soluție, domnule doctor. Singura soluție, eu vă spun, păi ce s-a întâmplat în stare de urgență? Stăteai frumos în casă, era poliția pe stradă, te întreba unde mergi, nu? Că s-a supărat băieții care era băieți de cartier și care nu dădeau socoteală la nimeni. Că brusc îi găsea poliția. Păi găsea că n-aveau nicio... Nu ascultau de nimeni și umblau de colo-colo. I-a întrebat aia, băi, arătă-i și mie hârtia. Oai, care hârtim? Că eu sunt băiat de cartier. A, bă, câți băieți de cartier sunt? Toți, ia, hai, toți. Păi așa i-a găsit. Acum nu... De ce? Adică nu vorbim numai de asta. Noi... De ce s-a întâmplat atunci? Lumea era disciplinată, păstra distanțarea, se ducea strict la serviciu unde avea probleme și cu asta basta. Noi ar trebui să fim noi un pic nemți așa sau nordici, da? Și să înțelegem că noi trebuie să facem asta fără să fie nevoie să vină nu știu cine să spună, păi frate, gata, decretăm starea de urgență. Da, mi-aș dori să trăim vremurile acelea, da. Domnule doctor, în România. Ne oprim pentru pauză. Revenim așa, deci când ridicați degetul așa, ori pauză, ori un telefon, da. E pauză acum, imediat revenim.